ziua, sunt Liviu Popescu și vă prezint analiza zilnică a pieței de astăzi, 8 noiembrie, aici la FX Markets. Bursa de valori din SUA a închis în roșu după ce Barack Obama a fost reales președinte al SUA. Acțiunile și piața bunurilor au înregistrat o scădere după ce Dow Jones a prăbușit cu 2,13%, Nasdaq cu 2,1% și S&P cu 2,09%. Dow Jones a realizat o bază dublă de suport la nivelul de 12.840 și dacă se menține la acest nivel, s-ar putea reîntoarce la 12.970. S&P a scăzut sub nivelul de rezistență de 1430 și este estimat că va atinge noul nivel de suport la 1380. Dolarul american s-a apreciat față de majoritatea valutelor, deoarece investitorii evită riscul din cauza îngrijorării că președintele reales, Barack Obama, va avea dificultăți în a convinge Congresul să evite vârful fiscal. Congresul ar putea să nu fie de acord cu reducerea cheltuielilor de guvern de aproximativ 600 de milioane și cu taxe mai mari din cauza că toate acestea ar putea dăuna creșterii economice din SUA. Trade balance este estimat astăzi la minus 44,9 B și unemployment claims la 367K. Pe piața mărfurilor, aurul a crescut la 1732 de dolari per uncie, dar aprecierea dolarului l-a tras înapoi la 1704 dolari. La sfârșitul zilei s-a stabilizat la 1717 dolari. Metalul prețios se află într-o tendință bullish, cât timp se tranzacționează peste nivelul de suport de 1704 de dolari. Țițeiul s-a depreciat la cea mai scăzută valoare din lună, cu mai mult de 4%, închizând la 84,7 dolari per baril, după ce Obama a câștigat alegerile și datele inventories au crescut ușor de săptămâna trecută. Nivelul de suport este de 84 de dolari și dacă își menține acest nivel, țițeiul ar putea crește la nivelul de 86,4. Euro s-a depreciat față de dolar la cea mai scăzută valoare din ultimele 8 săptămâni, deoarece prim-ministrul grec, Antonis Samaras, a avut nevoie de aprobarea pachetului de austeritate care s-a confirmat în cele din urmă. Euro-dolar va rămâne bearish cât se tranzacționează sub nivelul de rezistență de 1,2820. Retail sales se află la minus 0,2% și interest rate se estimează la 0,75%. Euro ultima valoare 1,2745. Lira sterlină s-a depreciat ușor față de dolar. Lira-dolar este bullish peste nivelul de 1,5970 și ar putea testa nivelul de puternic de rezistență la 1,6080. Dacă însă perechea nu străpunge nivelul de rezistență, s-ar putea retrage la 1,5920. Astăzi interest rate se estimează la 0,5%. Lira sterlină, ultima valoare 1,5970. Dolarul neozeelandez s-a depreciat față de dolar după ultimele date îngrozitoare. Employment Change a înregistrat o valoare de minus 0,4% și rata șomajului de 7,3%. În 3 ore, dolar neozeelandez-american a pierdut mai mult de 100 de pips. Neozeelandez-american este bearish cât timp se tranzacționează sub nivelul de rezistență de 0,08190. Ultima valoare 0,8165. Asta e tot pentru astăzi. Sunt Liviu Popescu și v-am prezentat principalele informații ale pieței valutare aici la fxmarkets.com.